Gabriela Adameșteanu, licențiată în limbă și literatură română, este una dintre cele mai cunoscute scriitoare din România, recunoașterea ei venind pe calea scriturii sale literare, dar și pentru că reprezintă modelul scriitorului implicat în societate și angajat în armata profesionistă a gazetarilor de excepție. Aceasta a doua calitate poate fi exemplificată prin prezența româncei în colectivul redacțional al revistei 22, unde a creat acel model de jurnalism cultural cu implicații politice și civice. Scriitor cu opere apărute în 15 țări, Gabriela Adameșteanu și-a pus semnătura pe o serie importantă de lucrări care cuprinde eseurile Obsesia politicii și Cele două românii, nuvelele Dăruiește-ți o zi de vacanță și Vară-primăvară sau romanele Drumul egal al fiecărei zile, Întâlnirea, Provizorat și Dimineață pierdută, carte cu mare priză la public, mai ales că a fost ecranizată, Tamara Buciuceanu jucând rolul Vicăi Delca. Când toate alea tinere se dădea cu funindine pe obraz și se îmbrovădea care mai de care să arate a babă. Și nu știa pe ce gaură să se vâre, că vrea să se ascunză. Dar și eu am tras toată oare la prăvălie și am stins toate luminele ca să crească că e casă părăsită. Apreciate deopotrivă de către cunoscători, dar și de publicul larg, operele Gabrielei Adameșteanu au apărut în opinia autoarei destul de târziu și tot scriitoarea crede că ar fi putut exista posibilitatea ca să nu scrie niciodată. Când eram mică, am tot auzit, chiar foarte mică, că aș avea ceea ce se numea înclinații literare, dar cred că multă vreme în viața mea eu am fugit de profesiunea de scriitor. Și de scris am început să scriu foarte târziu, la 28 de ani, foarte târziu față de vârsta obișnuită. Am început să scriu chiar la 28 de ani și mulți ani după asta am trăit cu sentimentul că aș fi putut să nu ajung să scriu. Dincolo de faptul că după decembrie 1989 a fost un membru marcant al grupului pentru dialog social, Adameșteanu are opere traduse și publicate în 15 țări. De asemenea, scriitoarea și jurnalista româncă a dus o muncă recunoscută pe tărâmul traducerii de opere literare, lucrarea Pierre și Jean a lui de Montpassant, fiind doar una din traducerile sale.